acum 10 ani, clar, eu recunosc, mă înjurai dacă începai să vorbești cu mine de chestia asta. Deci tu îmi spui că de fapt de acum 10 ani te educi ca să poți să faci procese sau să automatizezi procese cu AI, cu inteligență artificială. Cum? Cum ai aflat? Adică cine ți-a zis de aia? A venit cineva și te-a văzut, băi, a apărut AI Invest, hai să mergi acolo. Acum 10 ani era numit Big Data. La vremea ei în care spuneau că ok, să poți să procesezi volume mari de date. Cea mai importantă din punctul meu de vedere este partea educațională, în care trebuie să ne ducem să ne spunem povestea și să dăm mai departe experiența care avem către companiile, către antreprenorii și către personalul tehnic din România, să poată să învețe din experiența noastră și din succesele noastre, din greșelile noastre și așa mai departe, ca pe urmă să poată să ia acțiune în spațiul acesta, fiindcă va fi necesar la nivel organizațional pentru toate industriile și vrem să-i ajutăm cât de mult posibil să înceapă călătoria asta cât mai devreme, fiindcă nu este o întrebare de dacă îi va ajuta. Asta e clar. Sigur îi va ajuta, dar trebuie să înceapă cât de rapid posibil și au nevoie de cunoștințele necesare să facă acest lucru.